Și din contracția mușchilor? Da. Da? Astfel încât va putea să desfășoare o serie de activități, vă dați seama. Viața capătă un alt sens acum. Nu-ți băga de memorie toate, da, toate programele. O să primiți un soft acasă, da, nu se este ceva. Da. Am finalizat și am montat proteza pe membru toracic stâng, care e compusă din această antebraț cu mână bionică și cot mioelectric. Toate sunt cuplate la potențialele vontului, potențialele mioelectrice care se pot conduce în fluxul nervos către partea computerizată. Senzorii preiau contracția mușchiului. Exact, exact. Da? Deci mușchiul se contractă, sunt niște senzori care preiau și dau posibilitatea să miște. În primul rând, toate degetele se vor mișca separat. Se vor mișca separat. Deocamdată nu, pentru că nu a pus tot softul pe în funcțiune, cum ar veni, acasă când va ajunge pe laptop, va putea să facă și exerciții și să folosească în totalitate mâna bionică. Așa poți să o și ridici. Da, sigur, sigur, sigur. Mă bucur că am reușit. Aproape că treia toate funcțiile. Da, absolut, da. Acum va conta exercițiul. E bine, tot e bine. Bine, Florin, doresc sănătate și mă bucur că am pus pe ajutor împreună cu specialiștii și cu medicii la asta. Sănătate. Florinel Enache este unul din eroii noștri, un om care și-a pierdut brațul și membrele în teatrul de operații. De aceea i-am și acordat foarte multă atenție. Atunci când am fost la Focșani, la ziua lui de naștere, am promis că ne vom ocupa să-i procurăm o proteză bionică. Iată că acest lucru s-a întâmplat și în premieră la Spitalul Militar Central. Astăzi i s-a montat lui Florinel Enache o proteză bionică, o proteză care îi permite să efectueze orice mișcare ca un braț normal. Pentru noi este o reușită și aș vrea să spun din punctul meu de vedere, m-a impresionat extraordinar de mult momentul în care ieri el a reușit să-mi facă un semn cu mâna. Deci este un lucru extraordinar și aș vrea să vă transmit această emoție pe care am simțit-o eu, mai ales în fapt, gândiți-vă că acest om a venit doar cu un bont, să spun, atât. Deci el nu avea mână, el nu putea să-și exprime sentimentele. Era un om mutilat și acum, datorită acestui procedeu pe care îl are acum în desfășurare, este un om care își poate desfășura, se poate reinsera în viața socială. Acum o să meargă acasă, suntem în permanent contact cu el, mai ales că funcționarea acestui cot și a antebrațului bionic presupune o serie de reglaje la nivelul softului, deci funcționează în strânsă legătură cu un laptop, ceea ce îl ajută să-și regleze toate mișcările pe care le poate face și este în tot timpul supravegherea noastră. De asemenea, el va fi monitorizat în continuare pentru celelalte afecțiuni pe care le are.